Facultatea de Mecanică și Tehnologie din Centrul Universitar Politehnica București a dat startul atelierelor de lucru elevi-studenți. Zeci de elevi de la liceele din Pitești au intrat în contact cu universul inspirațional pentru știință și tehnologie. Încercăm prin aceste ateliere, an de an, să aducem elevii argeșeni în laboratoarele noastre pentru a face tot felul de activități practice cu studenții și pentru a-i îndrepta către inginerie. În cadrul atelierelor, elevii au descoperit cele mai noi inovații tehnologice. Viitorilor studenți le-au fost prezentate ofertele educaționale, stagiile de practică și internship, dar și oportunitățile de angajare. La activitățile din cadrul atelierelor, elevii au testat dispozitivele tehnologice aflate în dotarea laboratoarelor. Organizate de Departamentul Fabricație și Management Industrial, atelierele au fost locul de întâlnire al elevilor de liceu pasionați de inginerie industrială și management.